primul rând, slavă Domnului că Andrei a devenit creștin astăzi și să nu uitați, dragilor, că în cadrul aceleiași ceremonii se primesc trei taine. Taina Sfântului Botez, taina Sfântului și Marelui Mir sau taina Mirungerii și Sfânta taina Împărtășaniei. Ce este botezul? Atenție, taina în care, prin trăirea fondare în apă, după cum ați văzut, se transmite primitorului Harul Sfântului Duh, care ce face? Îi șterge această încărcătură negativă cu care vivim noi în lume și face din noul candidat la botez la un membru al bisericii. De aceea, nașii au datoria să îngrijească de copiilor, de fiilor spirituali, părinții la fel și împreună să vă întâlniți în casa Domnului Dumnezeu, aducându-i mulțumire pentru darul vieții, pentru darul sănătății, pentru faptul că vă dăruiește prunci. Binecuvântarea aceasta. Faceți tot posibilul ca măcar în cele 4 posturi de peste an să vă spovediți și cu binecuvântarea preotului, dacă nu sunt păcate grave, să vă și împărtășiți, ca să vă înnoiți haina sufletului, să vă curățiți, pentru că am primit o albă în ziua botezului. Mami și tati te iubește? Și o să fie mereu lângă tine, la bine și la greu. Hai, mami, papa aici. Și sper să-ți oferim o viață frumoasă. Ce frumos ești aranjat! Ești partenerul meu astăzi? Mulțumesc! Primi seara să stai fără de la masă. Începem să plângem direct. Nana îți dorește să fii cea mai bucuroasă și cea mai fericită și cea mai sănătoasă fetiță din lume și să ai parte numai de bucurii. Și noi o să-ți fim tot timpul alături pentru orice îți dorești să faci în viața asta. Și te iubim tare, tare mult!